spațiu italian. Este vorba de Alexandru Iacob, un împătimit om de cultură pe care îl cunosc de peste 20 de ani. Îl știu de când, din acea perioadă când avea afectul efectiv deschis spre tot ce înseamnă sensibilitate, viața culturală a orașului și nu numai a orașului Botoșani, și pe domnul director Traian Apetri, directorul Teatrului Mihai Eminescu, jurnalist, nu mai spun, om de cultură desăvârșit. Bună ziua, dragi invitați, bună ziua, dragi ascultători. Vreau mai întâi să-i pun o întrebare pe cât de banală, pe atât de incitantă domnului Iacob. Ce înseamnă agentul cultural în Occident? Fiindcă la noi acest termen nici nu prea există. Este el prezent în Occident? Este o profesie în Occident de agent cultural? Este prezent. Este omul care nu se vede, care stă în spatele scriitorului, în spatele artistului, în spatele actorului și care lucrează mână în mână și trebuie să fie la fel de inventiv, uneori mai inventiv, să găsească soluții practice ca cultura să ajungă, creația să ajungă la consumatorul final. La consumator, exact. Da. Și ea face parte din corpusul creator a unui popor. Este celula care fermentează, dă fermentul acelui corp de creație, care este și un bun necesar pentru evoluția unei societăți și a unei culturi. O altă întrebare. Da, domnul Traian. Spuneam, cred că de aici pleacă și discuția noastră și minunata dumneavoastră întreprindere, pentru că realmente trebuie să vedem că fața lucrurilor se schimbă. Da. Există, cred, un război între condiția de acum a omului, în această mondializare, condiție care înseamnă pe de o parte să fii producător, pe de altă parte consumator. Ei bine, oamenii de cultură vin și spun, domnule, poate mai este ceva între cele două poziții. Sigur că da. Domnule, trebuie să mai fim sensibili și la o floare, și la un spectacol, și la un zâmbet, și la un răsărit, și un apus de soare, și la destinul nostru pe fața pământului. Poate nu doar banii care se pare că au cucerit totul. Cred că acest fundament, această filozofie animă și condiția aceasta de organizator de activități culturale pe de o parte, și Alex are foarte multe merite în acest domeniu. A găsit acolo o posibilitate de a face ceva pentru imaginea României, imaginea comunității românilor, pentru folosul italienilor, aceasta în condițiile în care, ceea ce vreau să cred vom discuta noi acum, înseamnă altceva decât un festival. La un festival te duci, lucrurile sunt organizate, dacă ai parale multe, să spunem cum e teatru, și aduce un regizor cu nume mare, vine cu un spectacol bine gândit, spectaculos, care va face, să spunem așa, carieră națională și internațională. Ei, dar Iacob a venit cu această idee, domnule, trebuie să facem ceva pentru românii de acolo, pentru a schimba. Prima noastră întâlnire a fost într-un moment în care imaginea României în nordul Italiei era dramatică. Se întâmplaseră ceva, niște asasinate, ceva pe asta, acolo. că imaginea noastră și noi, aici decuplăm de la acel negativism care apasă asupra românului de acolo și îl aducem și în zona frumoasă a noastră. Și să arătăm că poate nu Siberia, stepa aceea și pustietățile și acele lucruri primitive sunt caracterizează și sunt trăsăturile aceasta noastre. de, cum să spun, și o altă încredere românilor, inclusiv botoșenenilor, care lucrează în zona respectivă. Zonă, adică în întâlnirile pe care le-am avut acolo, folosul a fost și în faptul că le-am arătat celor de acolo că au un fundament. Ei când au auzit poezie de Eminescu și muzică pe versuri de Eminescu și muzică din cea clasică a românilor, au zis, domnule, ăștia n-au coborât chiar acum din copac, spuneau italienii care au fost participanți la spectacole, iar românii de acolo, dincolo de lacrima, să spunem, pe care tremura în colțul ochiului la amintirea celor de acasă, simțeau vibrații
vreau și ei. Suntem Asta facem până la urmă. Banul contribuabilului botoșenean, că mă puteți întreba de ce ne-am dus acolo. Trebuie întreținută de oameni care au har de la Dumnezeu. Trebuie să ai așa. Și pregătirea ca atare. Și pregătirea, sensibilitatea, după aia să intre, să fii pe cele două culturi, unde trebuie să faci așa o conductă, un soi de conduct, nu? Spiritual, care să echilibreze și stările. Mai e ceva, e minunat ceea ce spunem noi acum, dar să stai, să spunem, aproape de mijlocul, de centru Veneției, să vezi că pe lângă tine curge un fluviu de oameni de toate naționalitățile pământului și tu ai sala ta. Propui spectacolul tău și să vezi că această lume trece pe lângă tine, dar nu intră în sala ta și tu zici, vai, cum, nu vin ei la propunerea mea, nu vin ei la propunerea lui Alex. Alex a găsit ceva să facă. Dacă într-un rând am fost, să spunem, doar cu Eminescu, cu muzică și poezie pe Eminescu, a doua oară am venit a avut o găselniță, o sesizare formidabilă de a face un spectacol din mai multe arte. Era și teatru, era și muzică, era și fotografie, erau arte plastice, erau autori din România, deci artiști din România, din Japonia, din China, din nu știu unde. Clar că pregătește o masă mai mare de iubitori. Există o competiție reală, mare lecție și pentru actorii, hai să spunem, ai teatrului și pentru toată lumea care își întrebe, și am plătit și amar, să spunem, cu Rapsozii Botoșanilor, în care venim noi mai plini de sine, așa, adică cum nu vin ăștia să ne vadă, uite că nu vin. Dacă nu reușești să-i agați cu ceva, să-i convingi cu ceva, hai vină să vezi ce-ți propun și eu, ești un nimeni. Acolo, în materie de marketing, oricât te crede la tine acasă, de valoros, de plin de idei, de nemaipomenit, dotat de Dumnezeu, când te duci acolo pe piața culturală, ești nimeni dacă nu reușești piața, trebuie să te pregătești, să știi ce trebuie să convingi și autoritățile locale, care se uită la tine. Toate discuțiile sunt minunate, toți vorbesc minunat, ca la carte, au o frază impecabilă, până în clipa în care ajungi la bani. La bani toți dau asta peste tot. Descurcă-te. Frisonarii general în fața culturii, când cultura mai cere și bani, fiindcă el în mentalul colectiv, probabil așa o zonă din asta albă, când vine vorba de cultură sub aspect material. Se ferește, spune, dacă mai trebuie bani și pentru cultură, ca și cum asta, dacă o faci din pasiune, nu are un suport material. Repet, să pornim și probabil că mobilul care îl animă și pe Alex este acesta, a faptului că totuși există un rost. Noi, la o întâlnire, și trebuie să povestim că totul a început pe fondul în care biblioteca avea deja niște relații la Veneția. Asta vreau să-i pun întrebare lui Alex. De unde a plecat? Care a fost, cum să spun, imboldul? Și am înțeles asociația ta, care tu lucrezi acolo în asociația ca un soi de voluntar, nu? În bună măsură, chiar ca voluntar. Cu mâna în buzunar, cu mâna în buzunar, fără sponsor, să reușești să faci asemenea schimburi culturale, chiar e, cum să spun, mai mult decât devii un erou cultural. Ceea ce și este. Vreau prima dată să fac o precizare în ce privește rolul acelui agent de cultural. Sunt două aspecte. Odată că mă străduiesc să-l pun în legătură pe autor cu beneficiarul lui. Și în același timp este și o intermediere între două culturi diverse. Vorbim de Italia și de România. De o cultură foarte bogată. Cu toate că ele se intersectează orice cultură, dar fiind pe fond latin, aceste culturi empatizează prin nașterea lor. Mă obsedează un principiu care funcționează, cel al vaselor comunicante, asta vreau să fie aplicat chiar și în domeniul ăsta, pentru că am găsit lucruri extraordinar de frumoase în cultura sau în modul de a promova cultura sau modul de a trăi cultura în Italia, pe care mi le-aș fi dorit să le știu că există și în România și nu există, și lucruri frumoase care sunt și încă, exact. Tocmai asta ar fi un rol, să facilităm un pic transferul ăsta. Ca unul care am cunoscut un pic de aproape viața culturală din Botoșani, având și anticariatul la care a fost cândva și am mobil, care era mutat, exact, chiar pentru prima dată ai venit cu un anticariat mobil, îl ducea din fiecare zonă a orașului care să provoace cititorul. Cunoscând un picuț mai din interior viața culturală și mecanismele, după care am cunoscut și în Italia felul cum funcționează, cred că
mă străduiesc să găsesc linia cea mai scurtă între mecanismele. Nu e suficient doar să fii un traducător din română în italiană sau din italiană în română. Trebuie să cunoști și strada de a ajunge o traducere a limbajului. A limbajului, da, de exemplu, în afară de literatură, să zic, celelalte au limbaj comun. Și muzica și pictura, limbajul fiind comun, exprimarea, chiar dacă diferă, poți să le aduci mai aproape. Deci spuneam că chestia asta ar fi cu dus întors, în sensul că încercăm să găsim public, inclusiv pentru scriitorul român, să găsim un public italian. Deci nu să găsești pentru scriitorul român un public român, inclusiv. Și e o întreprindere un pic mai dificilă. Revenind la toată povestea care este asociația, care se cheamă Români e Moldaveni Veneto. Totul pornit, să spun, de la pasiunea mea pentru carte. Am fost în biblioteca din Mestre și am văzut că existau secții de carte, secții în maghiară, în engleză, în franceză, în rusă, foarte dezvoltată era secția de rusă. În limba română erau, cred că, în jur de 30 de cărți aduse de o asociație moldovenească. M-am sesizat că sunt puține cărți și am luat legătura cu doamna Cornelia Vizitiu de la bibliotecă. I-am propus să îmbunătățească fondul respectiv de carte. Printr-o donație de carte. Printr-o donație. Tot dialogul ăsta a durat vreo 5-6 luni de zile până ne-am organizat. Am luat legătura, bineînțeles, și cu cei de la Biblioteca Civică din Mestre, care este partea de uscat a Veneției. Și în felul ăsta s-a putut concretiza un schimb de carte și nu numai de carte, un schimb de experiență, pentru că în aprilie, dacă nu mă înșel, în 2012 a venit o delegație puternică condusă de doamna Cornelia Vizitiu. S-au adus cărți, s-au luat cărți, s-au primit cărți în italiană de acolo și s-au pus bazele unei colaborări. Să rămânem, cum să spun, prieteni. Da, și prietenia asta să extinde în toată zona culturală a Botoșanului. Atunci s-a întâmplat, atunci s-a născut practic proiectul ăsta care în momentul de față a luat o proporție destul de sănătoasă și de mare. Pentru că în delegația respectivă era prezent și domnul Traian Petre și îmi spune, am stat cred că 3 zile la Mestre și într-o dimineață îmi spune că trebuie să vorbesc cu tine, am ieșit la o cafea undeva și mi-a zis că este loc de mai mult. Și m-a impulsionat și atunci am decis să facem un spectacol, pentru că se apropia Eminescu, să facem un spectacol, să aducem pe Eminescu la Veneția. Am organizat 2 spectacole în iunie, avem aici, îl putem să arătăm. A fost la Mestre și la Sacile. Și atunci m-am confruntat cu prima problemă a comunității românești. Ia-o, de unde o găsești? Unde o... Ca să fii prezentă, comunitatea românească de acolo te-a acceptat, a respins. Problema este că nu era în Italia nu putem vorbi de o comunitate. Cât de mică, e un grup, un număr, doar număr, nu este comunitate. Și asta doare. Doare puternic. Singura structură a comunității care funcționează e cea care funcționează pe lângă biserică. În rest, comunitatea așa cum ar trebui să funcționeze ea, din păcate, nici în momentul de față în toată Italia. Institutul Cultural Român, clădire cumpărată de un botoșenean, de Iorga, și unde tot a fost minunat, fie vorba, dar tot așa până la bani. Lipsește cu desăvârșire. Până la bani. Institutul Cultural are o altă... Nu, institutul, eu nu vreau să blamez, dar a fost o perioadă când Institutul Cultural Român și-a făcut datoria. N-am să uit, acum 4 ani de zile, într-un an, au fost, eu spun pe plan literar, au fost traduse 486 într-un an de zile de titluri de literatură clasică și contemporană. Titluri, ceea ce prezum în mai multe limbi, ceea ce a însemnat anul trecut, m-am uitat pe Institutul Cultural Român, 3 cărți. Ceea ce lasă de dorit. Nu poți să faci numai acțiuni, întâlniri cu 10-15 iubitori și să ignori restul românilor din diasporă. Nu poți. Știu, faci o acțiune. Institutul se adresează unei alte categorii de public, se adresează italienilor, nu românilor, deci colaborează mai puțin cu comunitatea. Și dintr-un punct de vedere. Dintr-un alt punct de vedere au o influență destul de limitată, pentru că foarte puține din acțiunile lor sunt reflectate în presă.
Da. Și atunci acolo trebuie găsit totuși o pârghie de contact cu presa locală. Exact. Fiindcă o acțiune... Care ține tot de abilitatea... Tot de abilitatea, sigur că da. Manager de evenimente culturale. Din fericire noi am ieșit, presa locală au scris 2 articole despre noi, de jumătate de pagină. Este un lucru cu total ieșit din comun să ai jumătate de pagină într-un ziar din Veneția. Deci în 2 rânduri, jumătate de pagină a fost alocate asociației noastre. Da, ce frumos, ca să duci imaginea Botoșanului, să-i dai tușa asta artistică, imaginii Botoșanului în Veneția, care știm ce înseamnă Veneția, unde circulă numai turiști. Vă dați seama că acolo se respiră cultură, se respiră cultură. Într-o lună intră mai mulți turiști decât în România în 10 ani. În Veneția anual sunt 24 de milioane de turiști. Și impactul vizual, ori un afiș cu Teatrul Mihai Eminescu presupune deja un ecou național și internațional. Pentru comunitatea, Alex a avut abilitatea, să spunem, de a invita și reprezentanți din media și cărora le-am făcut limpede și cealaltă fațetă, să spunem, mai pe dedesubt. Era un moment greu atunci pentru imaginea românilor, cu niște asasinate, cu niște minuni din astea, în care eram demonizați cu totul, la grămadă, toți sunt răi. Ori când au văzut această fațetă luminoasă, repet, când au auzit muzică românească din cea clasică, nu doar, mai se întâmplă și alte evenimente din zona muzicii populare, a sarmalelor, a bucătăriei. Dar sclipirile de spirit când le-au văzut, când le-am conștientizat noi împreună discutând acolo și rostul Domnului, inclusiv pentru comunitățile de italieni, o astfel de deschidere înspre cultură este absolut folositoare, în care carabinieri vor avea mult mai puțin de lucru în clipa în care românii vor căpăta demnitate, vor fi oamenii spilcuiți, vor fi oamenii încadrați în normele europene de conviețuire, de la mersul pe stradă, de la vorbitul la telefon, de la formulele de adresare, toate aceste lucruri care se fac în timp, dincolo de cultura ca atare, să spunem. Dar tot pe fond de cultură. Dar care să fac tot pe fond de cultură. Adică deschizând această fațetă de folos pentru imaginea României, de folos pentru comunitatea românilor de acolo, de folos pentru localnicii de acolo, care conviețuiesc cu românii, având alături reprezentanții sau pentru români, o etnie absolut prețioasă, care are spirit, care nu e, repet, adusă din pustiurile lumii de pe fața pământului. Noi trebuie să accentuăm foarte mult. Pricina din care, spuneam, Alex a venit foarte bine cu acele contacte și le-a explicat că mergând pe această linie suntem cu folos pentru toată lumea. Nu e doar o problemă de imagine, pentru că la urmă imaginea vine de la sine. E o problemă de esență. Da, și noi lucrăm prin toate evenimentele care le realizăm. Lucrăm într-un fel la esența, să fim o esență cât mai valoroasă, comunitatea să aibă sau numărul de români care participă să fie cât mai, și după aceea imaginea vine după. Vine de la sine, dar nu lucrăm să corectăm imaginea sau să facem nu numai pentru promovarea imaginii, dar imaginea vine și împlinește acțiunea în sine. Una din laturile acestei întreprinderi este și latura strict profesională, să spunem, pentru actorii sau muzicieni sau cei care vin din România, în sensul contactului cu o altă cultură, în sensul contactului cu managementul și marketingul cultural. Uite, aici noi venim noi putem veni și există ispita aceasta cu tentația că ne ducem și să fim serioși. Veneția, de exemplu, unde e gazdă pentru festival de film, pentru festival de teatru, pentru nu-i zi lăsată de la Dumnezeu în care să nu fie evenimente de proporții europene sau mondiale acolo. A venit tu cu niște ifose sau cu ceva să-ți imaginezi că ești din primul foc cineva acolo. Nu, dar nici starea asta de umilință nu trebuie să ne conducă. Să te ridici. Totul este, sigur că ca o stare emulativă să intri pe o scară pe care trebuie să o urci. Ori ești nimeni. Ori ești nimeni, da. Repet, această stare pe care am avut-o cu Alex în fața sălii acelea într-o biserică de la 1430, care ne-a oferit la unul din spectacolele de acolo o sală, dotată după regulile contemporane, dar, repet, stăteam pe fața acolo, dădeam flyere la
la lumea care trecea pe acolo și aveam acest sentiment că dacă nu-i convin și nu-i aducem în sală, suntem nimeni. Da. Geaba veneam noi cu minunății de ale noastre. Trebuie să-l cucerești, să-l atragi, să-l convingi. Și după aia nu-ți mai pleacă. După ce l-ai magnetizat... Și ei s-au convins, spun de actorii care au fost în aceste întreprinderi, în vreo 2-3 rânduri, că e ceva, totuși se schimbă ceva. Se va schimba și condiția teatrului în România. Da, sigur că da. Încă suntem după o structură în bună măsură de amintire comunistă, cu foarte multe teatre de stat în care faci, nu faci, cam capeți banul. Lucrurile nu stau de fel așa. Da. Acolo sunt câteva teatre de stat, iar restul companii private care luptă greu să-și câștige publicul, să-și câștige existența, să fie viabilă în lumea teatrului într-o permanentă schimbare. Până nu văd și ai noștri, la orice contact din aceasta, la orice ieșire, de la clanța ușii care se poate face în altfel decât știm că se face acasă, și până la cea mai fină schiță pe care o face un scenograf. Dar o deschidere din asta absolut cu o necesară. implicare și politică ar fi absolut necesară. Să nu uit ideea, de data asta proiectul pe care l-a început Alex și îl continuă și îl vom continua, s-a rotunjit într-un anume fel. Bun, spui de ce să dea Botoșaneanu bani pentru asemenea întreprindere? Ei, s-a continuat cu schimburi la nivel de administrație, adică văzând cei de acolo, că domnule, totuși suntem ceva, o să s-a uitat, ăștia chiar sunt de luat în serios. Unul din oamenii de afaceri, importanți de acolo, proprietar a unei rețele de magazine din piața din Mestre, a venit ulterior la Botoșani, a discutat cu reprezentanții administrației, o delegație a Consiliului Județean din Botoșani a fost acolo, s-au dezvoltat relații pe baza acelui început firav. Trebuie să crească, să ia contur, fiindcă dacă nu cresc, sunt înădușite, tot de problema banului devine... Sigur că trebuie să găsim, că nu avem altă șansă. Adică posibilități de a aduce și produse, posibilități de a arăta turismul, posibilități de a arăta pe lângă lumea culturală. Adică spui, domnule, auzim de Botoșani la Mestre, lângă Venea, și nu mai pot aia de Botoșani. Uite că chiar iau în seamă și o asemenea colaborare, asemenea schimburi bilaterale. Mai spune Alex. Ca să nu monopolizez eu. Dar nu o face bine. La acest om de afaceri care este și un om de cultură, este și un om implicat foarte mult în munca de voluntariat, se cheamă Lorenzo Michilean. El ne-a pus în legătură și avem în momentul de față relații foarte bune cu un senator din Senatul Italian, care se cheamă Mario Della Tor, care este și președintele Comisiei pentru Italieni în lume. Împreună cu el am discutat crearea unui proiect al asociației care se cheamă Centrul Italian Leonardo da Vinci, pe care încercăm să-l dezvoltăm în România. Ideea este de a deschide în fiecare județ un centru de genul ăsta, un centru care va avea o bibliotecă italiană. În momentul de față avem aproape 20.000 de cărți în italiană primite donație. Și în cadrul acestui centru să realizăm această bibliotecă, câte o bibliotecă în limba italiană, și un punct de informare în care să trimitem săptămânal presă italiană, un număr de 10 titluri. Le trimitem o dată pe săptămână, vor fi numere trecute, ca să zic așa, dar nu are importanță. Dar are importanță, poate fi poate fi o sursă de informare, poate fi o sursă de informare extraordinar de bună pentru ziariști, pentru oameni de cultură, pentru oameni de afaceri, pentru oameni politici. Ziarele respective noi nu le cumpărăm, le luăm de la hoteluri gratis. Deci, practic, e un schimb care nu necesită... puțin transportul. Și transportul va fi tot gratis. Exact. Avem o discuție, un accept din partea unei firme de transport din Botoșani. Și că tot am pomenit, mai facem o acoladă, era pe terenul unei afaceri care încă merge, Rapsodia Copt, dacă nu mă înșel, cu domnul Mihai Tincu, avea în zonă, avea și are afaceri, dovadă că se poate colabora, se poate dezvolta această legătură, repet, pornind de la o nebunie în 2 sau în 3, ca să zicem așa. Fără acea pată de nebunie nu se face nici artă, nu se promovează. Eu stau 2 secunde și mă opresc, fac și eu publicitate, da? Nu, fac o acoladă și spun ce s-ar fi întâmplat dacă Herta Müller nu ar fi fost promovată de literatura de Academia Germană,
mai fi luat premiul Nobel? Cred că nu. Dar modul cum au știut să-i gestioneze opera și să o promoveze a dat un laureat Nobel. La fel, Norman Mana, care este moldovean, evreu moldovean din Fălticeni, la fel, are toate șansele să ajungă la premiul Nobel. De 6 ani de zile este nominalizat de Academia din Israel, Academia Spaniolă, anul ăsta am văzut Academia Spaniolă, mai puțin Academia noastră l-a pus pe lista candidaților. Adică sunt și lucruri bune și rele, dar totul e să știi să-ți promovezi, să devii opera ta, să o ia înaintea ta și să devină prezentă. Lucrurile sunt și momente poate mai puțin agreabile în acest tip de colaborare. Poate că sunt și așteptări altele decât în contextul discuției noastre. Au fost și sincope, au mers rapsozii după aceea și sincope revenim după o pauză de câteva minute. După aceea.